Bună ziua! Sunt Lucian de la YTT Solar Resources SRL și vă prezint termostatul Hisense HY603 Wi-Fi. Deci așa arată alimentat și iluminat, da, când e trezit, da? Nu e conectat la internet, da, se vede antena e cu un X lângă, temperatura măsurată e 21,5, temperatura setată e 18, da. Am pus și un senzor martor, un senzor de temperatură umiditate, asta arată 21,4, asta arată 21,5, deci acolo e, da. Deci, termostatul e cu montare în doză, da. I-am făcut legături la un bec pe post de centrală. Se pare că... Se pare că... cablul meu nu face contactul bine. Yeah. Ok. Ok, va porni, deci așa arată pornit, da? Are o grafică nu foarte complicată, în interior arată temperatura măsurată, în exterior asta, acum e pe modul manual, se vede o mână acolo, poate fi pus pe mai multe tipuri de programe, da? De pe butoane se modifică foarte ușor, da? Da, la 22 va porni, da? 22,5, ok. La 22, da? Deci dacă am setat temperatura mai mult decât asta, practic centrala, în cazul meu becul, va porni. Da, dacă cobor la 21, se va opri. Da. Deci histerezisul e 0,5, da? Din fabrică vine cu histerezisul de plus minus 1. Da. Deci dacă vreți să aibă o plajă mai mică de histerezis, puteți seta din telefon la 0,5. Da? Deci în cazul în care, să zicem, e setat la 21, centrala va porni la 20,5 și se va opri la 21,5. După aceea, temperatura în cameră va scădea, când ajunge iarăși la 20,5, centrala va porni și va merge până când temperatura în cameră va fi 21,5. Da? Fața termostatului e din sticlă, ecranul e LED, da? Butoanele sunt touch, da? Butonul de oprire, butonul de setare, ok, săgeată sus, săgeată jos. Da. Ce e frumos pentru termostatul ăsta e că de fapt e Wi-Fi plus BLE. Da. Asta înseamnă că se instalează foarte ușor. Va trebui să vă instalați programul Tuya, da? Sau Smart Life, da? Originalul e Tuya, Smart Life e varianta europeană, să zicem, da? Îi dați, mergeți aici în dreapta, îi dați pe plus, Add Device, da? Și l-a și găsit, da? Pur și simplu face un pop-up. Asta e diferența între Wi-Fi și BLE. La BLE pur și simplu nu mai trebuie să mergi prin meniu, să cauți pe aici, da? Să cauți prin toate astea. Pur și simplu îți apare, da? Îi dai Add. Telefonul trebuie să fie conectat la Wi-Fi la 2,4 GHz. Pe 5 GHz nu va merge, da? Deci, vă conectați la rețeaua dumneavoastră, băgați parola și dați asta. Acum, dacă vă uitați cu atenție, haideți să dăm aici. Dacă vă uitați cu atenție, antena e cu un X.
Când se conectează, X-ul a dispărut. Acum e conectat. Încă îl adaugă. Ok, și l-a și adăugat. Vedeți? L-a și adăugat, îi dăm finalizat și temperatura, zice că temperatura curentă e 21,5, temperatura setată e 21, la fel e și pe ecran, da? E și pe ecran la fel, da? 21,5. Acum dacă modificăm de pe telefon, da? Am pus pe 22, am și pornit, da? Haideți să țin un pic mai așa. Da? Deci temperatura în cameră e 21,5. Vedeți, așa a apărut, stați să trezesc tastatura. Așa a apărut semnul de încălzire, deci înseamnă că centrala merge. Pe telefon a apărut semnul de flacără. Acum temperatura e 21,5. Dacă mă duc la 20, la 21, pardon, se va opri, da? Deci funcționarea e foarte, foarte simplă, da? Vreți să-l opriți, îl opriți de aici, da? Vreți să-l porniți, îl porniți de aici. De aici puteți să dați și direct cu degetul. Mă rog, acum am pus 31, da? A pornit, da? Dați 19 sau step by step, pas cu pas, da? Pas cu pas, da? Da. La fel. Ok. Ce mai aveți aici? Interesant e child lock, da? Child lock, sau cum să zic, blocarea tastaturii, da? În momentul în care ați dat aici, a apărut aici, da? Deci puteți să o treziți, dar nu mai puteți să modificați temperatura de pe tastatură, nu mai puteți să faceți nimic, da? Nu mai puteți să faceți nimic. Ca să puteți face ceva de pe tastatură, trebuie să deblocați din telefon. Acum, în momentul ăsta, a dispărut clăcățelul, deci temperatura poate fi modificată de pe tastatură, da? Deci dacă vreți ca nimeni să nu umble la el, îl blocați din telefon. Puneți child lock și, da? Și nu mai puteți să mai facă nimic. Da. Deci e foarte simplu. Ok, ce mai aveți aici? Aveți modurile manual, cum e acum, program, holiday, da? Deci acum e cel mai ușor pe modul manual, da, să vă arăt. Aveți setting-urile, da? Aici puteți să faceți o grămadă de chestii. De exemplu, cum am făcut eu aici, 21.3, 21.5. Hai să dau că nu se vede. Da, deci aici mi arată 21.5, 21.3, deci sunt foarte apropiate între ele, da? Dar, de exemplu, dacă aveți un termometru care considerați că e mai bun, puteți să faceți calibrare de aici, da? Când se intră în meniu, tot timpul trebuie băgat un 1, 2, 3, 4, 5, 6 ca un soi de parolă. Are rolul de a preveni schimbarea valorilor din greșeală, da? Și acum puteți să faceți, știu eu, -2 sau 0 calibration, da? Deci dacă îi pun pe 0, acum e 21.5, dacă îi dau confirmare, se va schimba în 22.5, da? Dar, mă rog, a venit din fabrică cu calibrat la -1. Deci îl las înapoi la -1, da? Și acum va arăta iarăși 21.5, 21.3, cât e asta, deci practic valorile pot să zicem că sunt aceleași. Ei, aici mai aveți o grămadă de setări, da? De aici puteți să schimbați indoor temperature difference, diferența de temperatură, aici îi schimbați histerezisul. În mod normal el vine setat la o valoare de 1. Deci dacă e, de exemplu, temperatura setată la 21, centrala va porni la 20, se va opri la 22. După aceea temperatura în cameră scade până la 20, iarăși va porni și se va duce până la 22. Deci variază într-o plajă de plus minus 1 grad temperatura setată, da? Dacă aveți o centrală termică foarte mare pentru încălzire în pardoseală, pentru o casă mare, atunci puteți să lăsați liniștit la plus minus 1 grad, pentru că nu contează. Da. Dacă e centrală de apartament sau mai micuță, lăsați pe
Lăsați pe 0,5 ca să fie mai precis. Da. Adică cu cât histerezisul e mai mic, cu atât mai des va porni centrala, ceea ce poate să nu fie foarte bine pentru centrală. Da? Cu cât e histerezisul mai mare, cu atât mai rar va porni și se va opri centrala, pentru că camera se va răci mult și mult la... Da. Aici mai aveți o grămadă de senzori, da? Senzorii, după cum am zis, termostatele pentru încălzire în pardoseală cu apă nu necesită senzor exterior, senzor de pardoseală. Ele au senzorul de temperatură inclus, da? Dar puteți să puneți și senzor opțional, da? Puteți să puneți și senzor, da? Puteți să puneți senzor intern, senzor extern sau ambii senzori, da? De exemplu, dacă se pune senzorul extern, ăla poate fi folosit, știu eu, să taie tot în cazul în care temperatura pardosului, de exemplu, ajunge la, știu eu, 35 de grade sau 45 de grade sau 25 de grade, cât considerați dumneavoastră, da? Deci ca un mod de protecție. Dar el nu e necesar, da? Deci termostatele astea nu vin cu senzor exterior, da? Dar senzorul poate fi adăugat. Senzorul exterior e important la încălzirea în pardoseală electrică. La cel cu apă nu e necesar. Da. Da, deci cam asta e prezentarea. Termostatul vine într-un ambalaj comercial. Parametrii sunt specificați aici. Da, asta e culoarea albă, tensiunea 220 de volți, curentul 3 amperi. 3 amperi e pentru încălzirea boiler, încălzirea în pardoseală, 16 amperi încălzirea electrică. Deci asta e pentru încălzirea în pardoseală, da? Conținutul pachetului e foarte simplu. Instrucțiunile, termostatul într-o pungă protectoare și un set de șuruburi, da. Deci cam asta e produsul. Altfel ce să zic, fața e de sticlă securizată, v-am zis butoanele sunt touch. Ăsta are iluminare interioară, da, are iluminare interioară. Poate fi setat diferite programe și așa mai departe, ceea ce se face foarte ușor din telefon, da. Așa, în spatele, deci se montează în doză, da. Se montează în doză. Schema de conexiune foarte simplă și asta, iar online v-am pus modul de conectare în diferite scenarii. Fie direct la centrală în cazul în care se folosește terminalele 5-6, da, contactul normal deschis, fie alimentarea directă a unei valve, ceea ce e cazul ăsta, da, fie alimentarea unui centru de comandă, de exemplu Beox ori Hisense, da. Da, deci produsul e foarte frumos, asta și își face treaba. E foarte ușor de folosit de pe telefon, da. Deci vă mulțumesc și sper să vă placă.